sparkling gold. Time to tumble apples from their branches. Time to turn the breezes crisp and cold. A chill enfolds the countryside. Kiss of morning mist upon the meadow. Scent of wood smoke swirling in the air. Signals that it's high time for the harvest. Every pumpkin, peach and prickly pear with ripened fruit to bear. If you believe who you were always meant to be. If you open up your heart, then you set your spirit free. In this time of the season, every leaf on every tree will start to shine. Come and see, take my hand, come with me. Always standing right beside you. One true friend is there to guide you to believe who you were always meant to be. If you open up your heart, then you set your spirit free. In this time of the season, every leaf on every tree start to shine. Come and see, take my hand, come with me. Time to turn the maple brilliant crimson. Time to turn the aspen sparkling gold. Time to tumble apples from their branches. Time to turn the breezes crisp and cold. A chill enfolds the countryside. Bien! Femeie, balerin-magician din România. Hai să mergem până la ea să... Hai, Ruxandra! Să rămână! Le-ați venit! Bună dimineața! Bine v-am regăsit! Hai că trecem pe partea. Porumbelul!
Da, este un porumbel foarte, foarte vechi de la teatru de magie. Este chiar bătrân, pot să zic, are 10 ani. Oho, 10 ani! Și profesează de mult? 20 de ani. De 10 ani. De 10 ani. S-a înființat teatrul de magie. Este cel mai vechi membru al teatrului de magie. În fiecare weekend puteți să vedeți spectacolul Abra Magic, așa e, la teatrul de magie, Casa Magicianului, la ora 11. Ce pot să vadă copiii? În fiecare dimineață avem matinale la ora 11, dar nu numai Abra Magic. Acesta a fost un mic moment din acel spectacol Abra Magic, dar pot vedea și spectacole pentru adulți. Da? Nu e numai pentru copii? Nu, nu numai. Am înțeles, deci pentru cei mici și pentru cei mari. Ai auzit, Diana? Da, De când am mai fost la un spectacol de magie? Uite, n-am fost. Uite-l. Ce frumos. E foarte, foarte cu minte, dar dacă se spere și zboară, Adică așa, Diana? răspund pentru el. Lasă-ți bine aici. Dai cu Diana, mamă, că e frumos. Dragă. Ce trebuie să știe copiii despre magie când vin la un spectacol? Păi, în primul rând, când vin la un spectacol, vor să află secrete. Cu ce așteptări vin ei acolo? Să deslușească tot ce văd de pe scenă? Exact. Da. Să afle toate secretele la toate trucurile, dacă se poate. Și cei care sunt foarte pasionați, avem și Academia de Magie. Da? Poți să învețe? Da, devină din mici mari magicieni. Da? Unde se pot înscrie și unde pot afla informații? La Casa Magicianului, Da. sau pe site-ul nostru, teatrumagie.ro, sau Facebook Teatrului de Magie. Bun, deci dacă aveți copii pasionați care vor să le facă trucuri colegilor. Că tu zici numai de copii, dar ce? Adulții nu? Că eu sunt foarte curioasă. Avem și adulți. Da? Duminică după masa, adulții sunt la Academie, da? Da? Păi auzi, vezi frumos că te duci la un 50-60 de ani. Trebuie să înveți și tu, Ruxandra, o magie pentru copiii tăi, pentru că... Gata. De ce nu? Sunt gata să învăț. Putem să învățăm ceva? Sau, dacă cine vrea să-și aniverseze ziua de naștere, facem o zi magică. Tot la Casa Magicianului. Ia auzi, ce frumos, ce frumos. Fix la asta îmi gândeam. Da, ce fericit ar fi, cred că fetițele în special, să vadă așa o balerină care rămân în cadrul magiei. Și cum ați îmbinat baletul cu magia? De unde e ideea? De unde e ideea? Care a fost prima? Păi, teatrul de magie de 10 ani. Apropo, anul acesta Teatrul Magiei face 10 ani. Mulți înainte! Deci existăm, copiii ne iubesc și sperăm tot înainte. Și așteptăm în continuare la spectacol. Multă baftă în fiecare weekend, dacă vreți. Sâmbătă și duminică la ora 11. La ora 11, pentru cei pasionați puteți să mergeți și la workshop, și cei mici și cei mari. Uite, Diana a rămas cu porumbel. Da, mă gândeam că aș putea să-mi iau, dacă tot nu mi-am luat cățel, să-mi iau măcar un porumbel? Un porumbel, da. Care să faci magie? Să fac magie, să fie talismanul meu norocos.